Pentru asta noi și gândim, pentru asta și creăm ceva nou, ca să putem să arătăm oameni buni, că poate asta avea loc, de ce nu? Da, poate e mai modern, poate e mai conceptual, asta e altă întrebare. Nu avem așa ceva, nu avem niciun punct reper care am putea să ne mândrim. Care înseamnă Chișinău. Uite, băi, avem ceva care înseamnă Chișinău și toată lumea îl recunoaște. A văzut numai silueta, asta e. Un complex sportiv format din 3 blocuri. Acesta este un stadion de fotbal, un bazin și o arenă sportivă. Toate legate funcțional între ele, iar zonele libere au fost umplute cu construcții arhitecturale.